Astăzi vom vorbi despre apnea în somn cu domnul doctor Ungur Răzvan, medic specialist pneumolog și cu competență în somnologie. Domnul doctor, ce este de fapt apnea în somn? Pacienții care suferă de apnee în somn au pauze frecvente din respirat atunci când adorm. De obicei, problema se întâmplă de o perioadă lungă de timp și de multe ori trece neobservată. De ce apar aceste pauze în respirație și ce pacienți sunt mai predispuși în a dezvolta aceste patologii? Pauzele din respirat apar de cel mai multe ori din cauza unui blocaj al căilor respiratorii superioare de la nivelul gâtului. Pacienții mai predispuși la a face această boală sunt cei care au în general exces de greutate sau care au o formă a gâtului aparte, ceea ce îi predispune să facă aceste pauze din respirat noaptea. Acest blocaj al căilor respiratorii poate să apară și în cazul pacienților care sforeie. Dar pacienții care sforeie, și sunt foarte mulți dintre aceștia, de obicei nu dezvoltă probleme de sănătate ulterioare, pentru că nu este un colaps atât de important al căilor respiratorii încât să provoace lipsă de oxigen. În situația în care există o pauză completă, înseamnă că practic căile respiratorii s-au blocat complet și atunci sigur există o lipsă de oxigen pentru că nu mai are pe unde să intre aerul în plămânii noștri. Și cam când ar trebui un pacient să se adreseze medicului pneumolog cu competență în somnologie pentru această problemă? Pacienții ar trebui să se adreseze unui medic în momentul în care deja cei din jurul lor au văzut că se opresc din respirat în timp ce dorm. Pentru că atunci când sunt observate aceste pauze din respirat, deja problema poate să fie gravă. De asemenea, mai există multe patologii, cum ar fi hipertensiunea, tulburare de ritm cardiac, diabetul zaharat, accidentele vasculare cerebrale, care pot fi cauzate sau agravate de apnea în somn. Și atunci, dacă suferiți de aceste probleme și cei din jur remarcă pauze din respirat sau sfărăit, ar trebui să mergeți să discutați cu un medic specialist în somnologie. Care este următorul pas pe care trebuie să-l urmeze pacientul pentru un diagnostic? Primul pas ar trebui să discute evident cu un medic cu competență în somnologie, iar medicul îi va recomanda o serie de investigații. De obicei, protocolul este destul de simplu, există două tipuri de investigații care pot fi folosite pentru a analiza somnul, iar medicul trebuie să analizeze nu doar somnul pacientului, ci și celelalte comorbidități de care suferă. Și care ar fi cele două investigații pe care le-ați menționat mai devreme? Sunt două tipuri de investigații care pot fi efectuate în această situație. Unele cu internare într-o clinică de somnologie, cum ar fi polisomnografia, care analizează inclusiv tiparul de somn al pacientului, și investigații care pot fi făcute la domiciliu, în ambulator, în care pacientul ia din clinică un dispozitiv mobil, îl poartă o noapte și îl aduce înapoi a doua zi, se descarcă datele din dispozitiv și poate fi pus un diagnostic precis. Pacientul după ce a efectuat, să spunem, această investigație de poligrafie, cea mai simplă, în care poate lua dispozitivul acasă și este diagnosticat în cele din urmă de dumneavoastră cu sindrom de apnee în somn, ce presupune tratamentul acestei afecțiuni? Aici depinde foarte mult de datele pe care noi le culegem din dispozitivele cu care monitorizăm somnul. Și în principal se bazează pe severitatea apneei în somn, severitate care se exprimă prin numărul de pauze din respirat pe care le face pacientul pe oră, dar și din alți parametri care mai sunt monitorizați, dar și în funcție de comorbiditățile pacientului. Și analizând toate aceste date și informații obținute de la pacient, noi putem să stabilim cam în ce direcție putem să îndrumăm pacientul. În general, apnea ușoară sau poate chiar și apnea moderată, deci pacienții care nu fac foarte multe pauze din respirat pe oră, pot beneficia de un sfat în a merge la un nutriționist pentru a scădea în greutate, deoarece greutatea foarte frecvent greutatea excesivă cauzează apnea. Sau pot fi îndrumați către un medic ORL care să poată analiza căile respiratorii ale pacientului, acestea fiind cele care se blochează în timpul nopții. Și mai există alternativa unei terapii cu un dispozitiv numit CPAP, care reușește să regleze și să controleze respirația pacientului în timpul somnului, astfel încât acesta să nu se mai oprească din respirat. Există o legătură între apnea din timpul somnului și somnolența din timpul zilei, care poate la un moment dat să coroboreze cu o afectare a vieții cotidiene?
Desigur, pacienții, mai ales cei tineri, între 35 și 45 de ani, suferă mai frecvent de somnolență și oboseală pe timpul zilei, pentru că se trezesc neodihniți. Din cauza că fac foarte multe pauze din respirat, nivelul lor de oxigen este mai scăzut pe timpul nopții, iar somnul nu mai este la fel de odihnitor. Somnolența poate ajunge în anumite cazuri chiar la situații extreme și chiar poate fi letală în situația în care pacientul adorme la volan în timp ce conduce. În această cauză, pacienții care au somnolență trebuie neapărat evaluați și de prezența acestei apnei în somn, deoarece există un risc de accidente rutiere important.